Ok, deci salutare tuturor și bine am găsit la un nou video. Azi vreau să vă arăt adăpostul pentru găini. Peste iarnă a ieșit una, mamă. Cu aia o să închid. Aici le avem, după cum le observați, am pus și puii mai mărișori. Uitați-l pe fulgușore. Uitați-l pe fulgușore aici. Aici avem pe aceștia pe botă. Stau aici. Nu prea se vede foarte bine. Da, aici avem cloșcuța care se ceartă cu albăstrica pe acolo. Puișorii, după cum vedeți, aici au mâncare. Și o găină care vrea să facă ou, probabil. Aici avem niște pui din prima serie. Da, aici a doua și a treia. Uite, a urcat și găina asta aici. Da, măi, se înțeleg absolut bine. Acum cocoșul ăsta are niște probleme cu piciorușul, dacă îl știți voi. Da, n-au treabă astea cu el, nu se bat. Se înțeleg bine. Am vrut să fac așa un videoclip destul de scurt, să vă prezint totul pe aici. Deci aici sunt ale peste iarnă. Au aici tablă, cum vedeți. Au aici plasă. E o ușă din plasă și aici e din plasă. Nu o să le plouă, o să doarmă în fiecare noapte aici. Le-am pus pe acestea ca să se acomodeze acum cu ele. Vedeți, puii ăștia sunt mult mai mici. Se acomodeze cu ele, ăștia și-au găsit aici locul. Puii și-au găsit locul pe treaba asta. Se urcă toți din seriile astea. Bine, e a doua și a treia. Normal, ăsta e din a treia, din a doua, dar vedeți că cocoșii sunt mult mai mari. Asta nu știu, vreau să-mi scrieți în comentarii ce credeți că e. Mie îmi părea cocoș, dar acum îmi pare parcă găinușă. Are creasta destul de mare, dar nu știu, îmi pare așa găinușă. Sunt frații ăștia doi, ca să înțelegeți, și uite ăla cum are coada și cum are ea. Deci, posibil să fie... Uitați unde s-a urcat spleșuita. Da, aici e puțin mai dos, adică nu bate vântul, nu e nicio problemă. Da, dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like, un share și un subscribe. Am vrut să vă prezint cam pe aici cum e locul. E destul de mare, deci vedeți, e mare. Oh, sărit aia. Ce oră face cocoșul ăsta? Ce mai mă, fulgușor? Da, și aici o să stea micuțele, au acolo mâncare. Mai au acolo mâncare și au aici apă. O să le mai pun probabil apă pe acolo. Da, cam asta zic, dacă v-a plăcut, nu uitați de like, share, subscribe. Ne auzim data viitoare. Apropo, o să-i scot și pe aceștia cât de curând, doar că mai au încă coccidioză puțin și le mai dau tratament. Da. Ei aici o să stea practic pe timp de noapte sau pe timp de ploaie, etc. Bun, cam asta a fost clipul, ne auzim data viitoare. Numai bine tuturor, ia să facem o poză lui fulgușorul. Ce fac, mă, fulgușor? Numai bine tuturor, pe curând!